Trăim vremuri când oamenii se înțeleg tot mai puțin se ajută, nu știu a comunica și a-și face viața plăcută, interesantă și valoroasă împreună cu semenii. Mă refer mai mult la copii. Semnează doamna Victoria Matveev, președintele organizației non-guvernamentale Inteco. Asociația obștească Inteco activează în domeniul drepturilor omului din anul 2005. În perioada septembrie 2006-martie 2007 a fost implementat proiectul Cunoașteți drepturile în parteneriat cu organizațiile non-guvernamentale Gaudeamus, Indigo, Centrul pentru Drepturile Copiilor și Tinerilor din Bălți, Asociația Presei Independente, care prevedea promovarea drepturilor copilului pe teritoriul Republicii Moldova. Astfel, pentru realizarea scopului proiectului au fost create 4 grupuri regionale de tineri formatori de la egal la egal în domeniul promovării drepturilor copilului, regiunea Nord, Sud, Centru și platoul Coșnița. Scopul proiectului este promovarea drepturilor copilului în Republica Moldova. Area de acoperire: regiunea Centru, pe platoul Coșnița, satele Dorotskaya, Părâta și Coșnița; regiunea Nord, municipiul Bălți și orașul Sângerei; și regiunea Sud, satul Prihana Veche și Manta. Ce metode am utilizat noi pentru a ne atinge scopul? A fost o masă rotundă de lansare a proiectului. Prima activitate a instruirii a fost școala tânărului formator. A fost desfășurată în incinta Centrului de Odihnă pentru Copii și Tineret Prietenie din satul Coșnița. Primul modul al instruirii a fost educația de la egal la egal și animația timpului liber. Formator la acest modul a fost Dumitru Berzan, membru organizației Obștești Indigo. Al doilea modul al școlii tânărului formator a fost comunicarea eficientă, negocierea și medierea conflictelor. Modulul a fost petrecut de Rodica Cucereanu, organizația Cească Gaudeamus. Era din start important să se formeze o echipă, un grup unit care să nu întâmpine greutăți de comunicare și totodată să poată să transmită informația la ceilalți copii. Următorul capitol a fost drepturile copilului, leadership și spiritul de echipă și expoziția foto-metodă de promovare a drepturilor copilului. Copiii au învățat ce sunt drepturile copilului, obligațiile copilului. Am trecut prin toată lista de articole din Convenția Internațională pentru Drepturile Copilului și Legea Republicii Moldova. Am văzut care este diferența, ce este comun între dânsele. O expoziție foto, care sunt regulile de expunere a fotografiilor. A avut loc trainingul Teatru Social, metodă de promovare a drepturilor copilului. Deci, cum ați observat, au fost învățate de către copii 2 metode de promovare a drepturilor copilului: expoziția foto și teatru social. Teatru social, formator a fost Oxana Buzovici, președintele Centrului pentru Drepturile Copiilor și Tinerilor din Bălți. Ce m-a impresionat mult, eu lucrez cu grupurile și creăm scenariul de fapt în timpul activității. Ei lucrau foarte mult seara și veneau de dimineață cu scenarii deja create. Era foarte interesant, erau entuziaști, dar un pic lucrul acesta și a făcut ca să fie mai dificil de a crea anumite scene mai reale. A fost interesant, o experiență nouă, cel puțin pentru mine și colegul meu cu care am lucrat. Și adiua tabără. Ce vreau să vă spun? Copiii au părăsit tabăra cu lacrimi. După această școală a tânărului formator, copiii au avut temă pentru acasă să pregătească fotografii pentru a lansa expoziția foto din Parcul Catedralei. Și paralel cu aceasta au avut de organizat seminare la școlile și liceele în care ei învață. Toate informațiile pe care ei le-au acumulat în cadrul acestor instruiri, s-a lucrat cu copiii din clasele a 6, a 10, a 11 din școlile în care ei învață. Pe data de 10 decembrie, în Parcul Catedralei, de Ziua Internațională pentru Drepturile Omului, am lansat expoziția foto. Singuri au pregătit scenariul expoziției. Eu am intervenit doar în structura programului expoziției. Nu adulții au predat, dar copiii au predat copiilor. După ce formatorii din Chișinău au desfășurat activitățile, a urmat trainingul metodei de promovare a drepturilor copilului. Am încercat să implicăm, să pornim grupul spre a lucra prin câteva activități, ca mai departe tinerii formatori să poată lucra mai ușor. O activitate a proiectului a fost și mediatizarea. Au fost elaborate 4 pleante, au fost citate articole în buletinul electronic Contact, au apărut articole în revista Forum Civic și Alternativa 21, ceea ce nu a fost preconizat de proiect, și un articol în 12 ziare din Republica Moldova, editat de Asociația Presei Independente. Rezultatele proiectului: crearea parteneriatului dintre ONG-urile active în domeniul drepturilor copilului, ghidul tânărului formator pe care noi l-am făcut, cele 4 pleante, lansarea celor 4 expoziții foto, expoziții regionale, deci una avem la nordul țării, la sudul țării, centrul și pe platoul Coșnița.
Un important rezultat este filmul despre drepturile copilului. Au fost create 4 grupuri regionale de formatori în domeniul promovării drepturilor copilului. Peste 1200 de elevi din Republica Moldova au fost informați despre drepturile copilului și circa 60.000 de locuitori ai țării au fost sesizați pe problema drepturilor copilului prin intermediul presei. Sincer, mulțumire organizațiilor și persoanelor care au contribuit la desfășurarea activităților acestui proiect. Acest proiect a fost implementat cu sprijinul financiar al Agenției Suedeze de Dezvoltare și Cooperare Internațională, SIDA, și al Fundației Soros Moldova. De rezultatele acestui proiect se bucură și doamna Elena Leșan, reprezentant al Fundației Soros Moldova. Este primul proiect de parteneriat finisat în cadrul programului Societate Civilă, programul Consolidare sectorului neguvernamental. Intenționăm să edităm o broșură cu proiecte de succes. Cred că proiectul dumneavoastră a dat startul și drept un exemplu foarte bun pentru celelalte proiecte care sunt în implementare acum. Mă bucur că a fost un parteneriat reușit din câte am observat. Îmi pare bine că noi ne cunoaștem de mult, că doamna Victoria are succes, se vede să nu sunt hârtie și nu sunt artificiale și s-a văzut și rezultatele. Mă bucur pentru succesele voastre, că au fost niște succese bine meritate și copiii din Republica Moldova își cunosc în continuare drepturile lor. Ceea ce îmi doresc să ajungem și noi la o masă de evaluare, de totalizare, unde să împărtășim și noi cu aceeași bucurie, cu aceeași mândrie succesele noastre. După această ședință de evaluare, partenerii pot spune că împlinirea este de partea lor, iar cine nu-și cunoaște drepturile, nu le are.